We are in one of Bucharest's legendary buildings, the Cyclop Garage, a symbol of the architectural Americanization of the Romanian capital in the 1930s. Avem și pe tovarășul meu Zedong. Ionuț se pregătește să facă artă acolo. Deci garajul Ciclop era un adevărat furnicar, pentru că era multifuncțional ca un briceag elvețian. Aveai parcare, una dintre cele mai moderne probabil din Europa la acea dată. Aveai ateliere de reparație auto, aveai săli de expoziții, aveai săli în care se țineau show-uri de parada modei, aveai cafenea, care nu era orientată spre stradă, ci spre interior. Când stăteai și beai cafeaua, puteai să-i admiri pe mecanici reparând mașinile. The Cyclop Garage has been rotting for more than a decade, after a failed attempt to reintegrate it into the life of the city. Meanwhile, dampness threatens to turn the building into a glass house of mold. At some point, we are forced to stop exploring because we hear the alarm. Several minutes pass without anyone showing up, so we decide to search the upper floors. Mergem să ridicăm drona? Vrei să o vezi tu parcă? Vrei să vezi ăla? Subsolul? Subterana? Deci acolo ar fi parcarea subterană. Vlad, vezi că e la dita mai frunză pe tine. Și acasă la presia asta. Am declanșat alarma iar. În sfârșit, utopia s-a terminat. Am reușit și noi să intrăm aici, în celebrul Institut de Cercetări Alimentare. We are instantly mesmerized by the beauty of the monumental staircase in the lobby, a hallmark of neo-Romanesque architecture that gives the building the allure of a chapel. Aici mai avem cuptorul, care e într-o stare destul de bună. Arată foarte mișto cuptorul. Nu știu ce este. În cartolinele astea, bilețelele. Ia să vedem. Ia uite că cumva se scrise. Extraction, purification. Probabil că aici se ținea cumva evidența a ceea ce se întâmpla în laborator. Aici este cuierul în care agățau ei probetele, le puneau la uscat după ce le spălau. Și bineînțeles cărți de chimie. Brevete care nu mai contează la ora actuală pentru că chimia a evoluat, iar ce aici este doar o capsula timpului, dar care nu mai are o valoare decât printre colecționarii de așa ceva. Aici era laboratorul de inginerie ecologică, industrie alimentară. Ia să vedem ce hal l-au jumurit.
Oh la la. Băi, da, superb arată. This was once the heart of food research in Romania, whose history began in 1925. The institute's sad ending was a lethal combination of savage privatization and real estate fraud, leading to one of Romania's most notorious corruption scandals of the last 30 years. Avem aici rămășița, ambalajul unei brânze camembert, probabil o testau, ferite. Ferite de ce anume? Located in the most expensive part of Bucharest, the building is not protected by heritage legislation and will soon be demolished, leaving behind an acid hole in the city's memorial fabric. O balanța asta splendidă. Este jale, deci e jale pe jos, chimicale peste chimicale. Asta ce este? Austranal preparat, tralala, nu dau seama, made in Austria. Natrium hidricum, dezastru, tonă de tastaturi acolo. Acolo avem tot niște unități de PC dezmembrate. Cum era, frate, să lucrezi aici? Deci te jur împrejur, numai laboratoare și vedeai chestia asta. Da, vânzoleală, dar ar fi fost groaznic să lucrezi aici și să înceapă un incendiu la ce substanțe sunt pe aici. The former test tubes lie scattered like the fortifications of a lost civilization. Așa, deci ce avem aici? Avem niște cărți de chimie în rusă acolo. Sunt alea în rusă. Din 1968. Din 1968. Și iar jucă puțin lumina, că e preitează. Aha, de cum să vede. 1968. Da, în birourile celelalte am găsit în germană. Foarte multe. Și la tot în germană. Da, deci aici avem... 5 era la tot. Sau ce sunt? Chemisches Central Bati, nu alte limbi. Central Bat, s-ar putea să fie în polonă. Central Bat, chimie și Central. 1926? Chimie agricolă. Ah, la Berlin. Este scoase în Berlin, da. germană, ah. Printed in Germany. Da, deci sunt scoase la Berlin. Și uite acolo avem o bucată de îndemn socialist. Care? Ăsta? Asta. Da, sunt scaunele alea, zici că-s de prelat acolo. Astea, ca scaunele bisericești. Zici că-s din alea de tron, de la palat? Da, de la Patriarhie. This is the former library, an overwhelming mixture of chaos and scientific opulence. Este efectiv un naufragiu de cărți aici. L avem pe tovarășul Dan Voiculescu, principalul gropar al acestui loc. Și aici este posibil să fie mapa cu extrase din presă cu articole în care apare Voiculescu. Sunt toate numai despre Voiculescu aici. Deci e posibil să avem mapa lui Dan Voiculescu. Uite de ce e aici. Tot xeroxate, tot ce apărea. Deci asta este până să își ia internetul la vânt, care aveai nevoie de o mapă cu tot ce apărea pe print. Nici nu știu în ce să sac mai întâi. Condiționarea aerului, Doamne, ce este aici? Hidrobiologia. Este mobilierul ăsta superb. Ăsta nici măcar nu pare deteriorat de umezeală. Nu pare umflat, nu pare nimic. L-ai luat, îl recondiționezi puțin și cam asta este, cred. Vino ce giros. Avem aici în limba engleză istoria lui. Illustrated History of the Romanian People. Abatorul de cărți continuă și în spate. Bă, dar tot mă simt aiurea să calc pe toate cărțile astea. Uite, aici sunt niște chei foarte drăguțe.
cu numere pe ele. 182 55. Ia să vedem pe aici. Labirinte mi-aduce, nu știu dacă ați văzut filmul lui Peter Greenaway, The Cook, nu știu ce, in Her Lover, am uitat cum se numea, și era un intelectual care trăia într-o fostă bibliotecă distrusă și dormea pe cărți, se învelea cu cărți. Exact ca acolo arată, ca din filmul lui Peter Greenaway. What a pity that all this abundance of artifacts will turn into a pile of rubble. Ok, acum mergem la subsol. Aici se intră. Vezi? Au blocat-o. Ce ți-am zis? Oh, mama, dar labirintul și ăsta. Scaune. Ăla este, cred că, de asta frigorifică. La camera frigorifică. Mobiliere acolo, nu? Mai mobiliere. Oh, mama, aici este plin de etichete. Cred că era magazia alimentar, cu alimente aici, că sunt numai conserve? Da, cred că conserve, acolo sunt sticle cu apă, în capăt. Da, astea erau de prim ajutor. În caz de incendiu, deci asta era PSI-ul cumva, nu? Avem salopetele, Gentuțe din alea. tone de salopete, gentuțele de prim ajutor. Uite, ca să o mască Da, pe uite. sege. Mască de gaze, da. Da, avem acolo bocanci, talpă groasă, mănuși. Da, deci astea toate erau de prim ajutor. Și aici. Da. Well hidden in the basement, an old furnace from the building's former heating system was waiting for us, most likely dating from the beginnings of the Institute. In a way, exploring this building is a dream come true, because our previous attempts, not a few, have resulted in the hysterical appearance of the security guard. This time, too, it has been proven to us that patience is the Urbex's most powerful secret weapon.